Și dacă viața vine iar cu ploi, tu mergi înainte, nu mai dai înapoi. Din tot ce-a fost ți-ai construit putere, ți-ai făcut scară din orice cădere. Nu mai aștept să vină cineva, tu ești minunea din povestea ta. Deschide brațele și spune tare: de azi trăiesc așa cum vreau.